Sunt pe 10, deocamdată 15. Suntem pe 15 cu 19, așa că ședința e deschisă. Ordinea de zi publicată, dar mai este proiect de hotărâre care trebuie să fie comisii.
Să ajungeți multe seri frumoase, ca seara de astă seară și ca ziua de mâine. Ca să ajung ziua cea sfântă, când colindele se cântă. Sărbătoarea lui Hristos să ne fie de folos, la anul și la mulți ani.
Am cunoștință de un proiect de hotărâre care se solicită a fi înscris pe ordinea de zi astăzi la servicii comunale. Înțeleg că la ședințele Comisiei de Specialitate a fost prezentat în anumit cadru acest proiect de hotărâre. Pentru cei care nu-l cunoașteți, e un proiect de hotărâre legat de înființarea și înregistrarea asociației aceleia de salubritate, Măgura. Deci, dacă știți în principiu despre ce e vorba, domnul președinte, propuneți aprobarea înscrierii acestui punct. Cele două materiale, domnule, care au mai fi pe ordinea de zi, ne pare rău și ne cerem scuze pentru că le-am dat doar astăzi. Primul este actualizarea studiului de fezabilitate care s-a aprobat anul trecut în 17 decembrie. Este o mică modificare de valoare de la 19.400.000 la 19.600.000. Și am mai avea încă un material pe care îl prezintă doamna contabil. Sunt legate cele două materiale, aș fi un împrumut bancar să putem să începem investiția, să putem la înseamnă să putem realiza. Aprobarea contractării de împrumut pentru finanțarea bazelor de nou. Domnul președinte, pare o problemă foarte specială. Este prima dată în istoria Consiliului Local că aprobăm împrumuturi și trebuie că nu în regim de urgență, ne punem o masă acum și aprobăm pe tot. Propunerea mea este să nu întâlnim cu urmea de acest punct. Trebuie să facă să analizeze cu mare atenție această problemă. Dacă este oportun să facem, să datorăm Consiliul Local Primăria pe anul ani și pentru ce o facem dacă o facem. Deci nu mi se pare pertinent să facem formea de zi. De oricum e formea de zi, să nu întâlnim formea de zi în agenea acestui asemenea. Da, o supună la vot cine este de acord să introducem sau să nu introducem cele două puncte prezentate de doamna. Cine este de acord să-l introducem? Primul și al doilea. Da, primul punct. Amândouă sunt legate. Un minut. Numai puțin. Deci, primul proiect, care ziceam că e legat de înregistrarea asociației Măgura. Deci ăsta, odată ăsta, înțeleg că se aprobă înscrierea lui pe ordinea de zi, da? Cine este pentru? Da. Și celălalt. Și acum celelalte puncte, cel de-al doilea punct, cine este de acord? Deci este vorba de actualizarea devizului studiului de fezabilitate aferent bazinului de înnot, care a fost aprobat exact acum un an. După un an de zile se reactualizează. Soluția tehnică este aceeași. Diferența provine din inflație. Dați-ne dreptul să studiem. Nu putem așa, e vorba de bani mulți, bani publici, nu putem să aprobăm ceva. Deci vorbim doar de actualizarea devizului. Al treilea material era aprobarea împrumutului aferent acestei investiții și motivul pentru care l-am introdus și vrem să discutăm sau cel puțin să luați la cunoștință este faptul că împrumutul se face numai prin licitație publică deschisă, care durează 52 de zile minim și atunci validarea unui împrumut cu acceptul comisiilor de la București și a ministerelor ar fi valabil abia din martie încolo. Am câștigat o lună. Bun, cine este de acord pentru primul punct? Pentru primul punct din cele două care mi s-au expus. Deci al doilea. Actualizarea studiului de fezabilitate. Da, actualizarea studiului de fezabilitate. Cu inflația, soluția tehnică e aceeași. Înțeleg că cele două proiecte, aprobarea studiului de fezabilitate și împrumutul sunt legate? Nu pot fi... Sunt legate. Se poate aproba actualizat. Nu sunt legate. A trecut un an în decembrie, deci el trebuie actualizat. E condiționat aprobarea uneia și... Deci, accesarea împrumutului trebuie să aibă în spate hotărârea de aprobare. Dacă știați de cum un an, de ce n-ați introdus urmă de zi normal să avem la comisie să discutăm? De ce a trebuit să ați aflat că 10 anul? Astăzi, luna decembrie a trecut anul, 17 decembrie. Știați că se introduce normal urmă de zi, să avem materiale, să putem lua la comisie. Este o actualizare cu inflația, nu s-a modificat soluția tehnică. Sunt cifre care trebuie să vedem. Nu le-a ascultat expoziție.
Deci nu putem să fim de acord. Deci cine este pentru? Și este cu încălcarea legii 25. Deci invoc faptul că nu am avut timp, nu a fost introdus, nu ni s-a dat notiță în timpul prevăzut de legea 215. Și atunci știi că puteți să votați 18 din 19. Deci, încă o dată, cine este pentru? Vă rugăm frumos. Asta e numai introducerea pe ordinea de zi. Da, introducerea pe ordinea de zi. Da, să introduce și asta pe ordinea de zi. Deci ambele Am fost introduse. Ce s-a votat acum? Introducerea pe ordinea de zi. Sunt două materiale. S-a pus în discuție acum introducerea pe ordine de zi atât a referatului cât și a de hotărâre. Da. Deci s-au introdus. Da. Și acum domnul Bonte și cu domnul care îl însoțește sunt pentru a discuta în legătură cu proiectul acesta. Da, cred că ar fi bine ca dăm și acum să facă unele clarificări cu privire la primul proiect care s-a înscris astăzi pe ordinea de zi. Deci, dar mai era încă un punct pe care dânsii am înțeles că vor să-l mai introducă în cuprinsul proiectului, un articol care zice că UAT Comuna Moivac să participe la capitalul social al TSCV Gura cu 500 de lei. Este o formalitate care se cere la Registrul Comerțului sau unde o fi având și nevoie pentru așa ceva. Deci, ca să știți. Asta în vederea obținerii licențe de operator. În afară de ce e material, nu? Da. Deci e un singur punct care... Nu. Deci acea hotărâre va cuprinde încă un articol unde se aprobă participarea UAT Colba cu 500 lei la capitalul social. Da. Interpelările le facem acum sau mai? Da, interpelările. Mai domnul Preda. Domnul Preda mai zice. Să începem. Nu, domnul... E o singură problemă. Câini. Câini, că o să avem cât de curând ceva probleme mari. A început să organizeze haite mari și uitați-vă, când trec copii, în general la copii, s-ar tare. La oamenii mai vârstă, nu. Toate cei care mai duc câte o la copii. Și o să avem mușcă. Să vedem ce putem face, că nu putem să mai lăsăm în primăvară. Acum, în februarie, iar să strângă haite, că e în perechele și de și să strâng iarăși. Atunci am reușit, domnul Dădăru, a reușit terenul să trece pe municipiu și urmează să lucrăm la dezmembrare. Cum avem dezmembrarea? Așa cum se dă drumul la investiție, probabil la anul primăvară. Se așteptăm una. Un an sunt de 3 ore ăștia. Oare mai cheltuim ceva să-i strângem o dată să mai ducem? Păi degeaba îi strângem, i-a mai strâns, i-a mai dus și i-a nucați. Păi dar nu sunt, mai scăpăm de o perioadă. Îi mai ducem, îi mai facem ceva, că nu putem să iau. Într-un an de zile sunt de 3 ori. Ăștia fiecare face câte 3 ori. Dar investiția asta la ce nivel? Am discutat toată investiția asta? Am discutat toată, dar cred că m-a dat trecut. Da, am avut problemă cu terenul și ne-am găsit cu terenul că nu era în regulă. Și acum am lucrat, am reușit să trecem pe municipiu. Lucrăm la dezmembrare și după aia deja este făcută licitația de că ăia tot nu mai trebuie să se construiască să adunăm câini. Investiția o realizează asociația.
Probabil 3-4 luni de zile, 5 luni de zile. Nu, e regulă, dar nu... Din punct de vedere al documentelor. O care până aici și nu se Sunt toate lateralele. Din punct de vedere, n-ai ceva deci legal, n-ai altfel cum să-i prinzi. Legal. Poate mă făceam până acum, mai dădeam o firmă de aia să mai ia din ei o dată. Păi n-are un să-i ducă. N-are un să-i ducă. Dobarea bogăți. Păi nu poți să faci treaba asta. N-ai timp după 3 luni, până atunci ai făcut anunțat. Ce te... Domnul Lăzăru, îi propun să-i adun și să-i duci în țară de vânătoare. Nu e așa simplu. La Corelii. Pe data ta informatiți acolo, te duci pe mâncare. Ce mâncare? Mâncarea ți-o duci. Am luat la conștiință. Așa că poate găsim o care. Găsim o care. Domnul Sonaru? M-a luat de venit zonă de pășunat. Că erau 2 turme cu oi, sâmbătă și duminică, numai am. Bineînțeles și cu câinii aferiți. Deci de aia... Nu mai da. Erau, dar și cu 2 și cu 4. Probabil și Ciuman, dar de ce nu mai sunat de exemplu pe mine? Că noi i-am mai prins de 2 ori și am amendat și pe DN1 i-am prins și fundul mai are. Recunosc că nu m-am gândit. Că dacă nu, de exemplu, în parcare la... M-am dus la strand în plimbare. Erau turmele de oi și nu poți să treci, că-s numai câini ciobănești și scandal. Noi am tot sunat, știi, când mă sună cineva, de exemplu... Nu, eu o să mă duc de obicei și când le văd te sun, n-am știut. Ăștia tot ciubanii nu știi după zonă de faci. Nu veniți de dată. Mai liniștiți, n-am nicio treabă. Noi pe 2 am amendat. Am mai amendat în parcare la... Prima însoare, copiii se vor da cu săniuțele acolo, că ăla e singurul. Sunt 5 câini, că eu știu de când erau pui acolo, i-a lăsat cineva. Aia s-au făcut mari, unde aia 5 s-au mai așezat în copac. Mai erau ăștia ciobanilor, nu mai treci pe acolo. Tu cu câinele în lesă, că eu eram cu câinele, că asta era problema, eu treceam singur. Cam asta e. Probabil, domnul primar, poate găsim o modalitate, măcar să-i strângem provizoriu cei din zona de acolo. Nu, că e ciobani, e altă treabă. Nu, da, pe lângă e cioban. Acum a zis și domnul și colegul, se vor duce copiii la Săniuș, la aia să nu avem o surpriză cu copiii mușcați. Încercăm cu Brașovul, o să vorbesc cu viceprimarul, cu Adia Tăne și cel din zona... Sâmbătă și Duminica... Cel puțin în zonele unde sunt copiii. Nu, astea o să vină și el după... Dacă găsesc niște lucruri, ea mai răi, să ia la stol. Altfel nu poți. Corect. N-ai ce face. Până nu-i dăm drumul la ăsta, n-ai ce face. Este cea mai mare problemă. Să nu credeți că este prima dată când... Toată noi, e cea mai mare problemă la ora asta. Dimineața, din păcate, partă promenade. Vreau să știu dacă au terminat cei de la compania ABA investiția din dealul frumos cu rezervorul de apă. Mărul Dulce acolo. Mărul Dulce, pardon, scuze, ce spus. Nu au terminat. Nu are nicio cu legătură. După aia să readucă zona la... Am discutat bine, n-am făcut ei, societatea care a lucrat, Rambo, am vorbit cu ei, nu cred că acum să mai poate lucra ca să aducem în zona inițială, în primăvară, când o să și semănăm... Ia, păctate, ia. Doamna Deana? Domnul Brean? Eu vreau să readuc interpelarea distinsului meu coleg cu stația de autobuz. Stațiile de autobuz. Am zis-o și ședința trecută. Da, vă readuc să vedem. La Colorov nu sunt acoperiți oamenii într-o condițiile le vedeți. În mod normal avem proiectul pentru PNA1, dar dacă bugetăm la anumia mare, facem asta. Două, nu? Da, Codreanu și Colorov sunt principale, că doar chiar oamenii stau... Să le putem adapta ulterior și la... O să facem un acoperiș cât de cât aici cu... Până iese proiectul. L-a putea să vă legătura cu cei care au licensele de transport, cu cei care fac transport. Nu neapărat să o facem noi. Să le asigure. Că
Trebuie văzut odată contractul și nu știu ce o să rezolvăm cu ei, că noi am chemat până acum, cred că de vreo 3 ori și am stat de vorbă. Cu privire la faptul că primesc călători care stau în picioare, le vorbesc urât și o groază de alte probleme. De fiecare dată mi s-a promis că, da, așa, probabil o săptămână, 2, se ține promisiune, după care iară ia în picioare, iară nu le mai dă bilete, iară ia banul și bagă șoferul, iară le vorbește urât și... Deci asta este o problemă până când o rezolvau cu transportul metropolitan. Asta vreau să mai întreb dacă aici la colțul primăriei e stație de autobuz. Dat într-un plan, proiect sau ceva. Aici e și pe stânga să te uiți. Este, dar de-aia zic, că nu e un refugiu pentru o stație. Mă refer la o stație în condiții, nu la o... Că se oprește într-o curbă, de fapt, autobuzul sau busul sau ce, oprește într-o curbă care, de fapt, e o intersecție. Cum a spus, Adi mai are numai zonă de pășunat, dar e o pistă pentru ATV-ul și motoare. Și asta va trebui să... A fost discutată și în Comisia de Circulație problema cu ATV-urile și motoarele care circulă libere prin zona Maial, Drumul Strandului și toată porțiunea asta. Poliția ne-a spus că nu are cum să-i prindă, că au căști, sunt mascați, nu-i vede, nu-i recunoaște. ATV-urile și motocicletele sau ce vor fi nu sunt obligate prin lege să fie matriculate, pentru că nu au voie să circule pe drumurile publice. În 2-3 rânduri, eu stau în zonă. Stau în zonă și pe mine mă deranjează. În 2-3 rânduri am chemat poliția locală, am pus și un semn acolo că este interzis cu... Când îi prindem, sunăm bine. În ultimul timp nu mai este ce era. Deci, de dimineața, sâmbătă și duminica, de dimineața și până seara. I-am mai speriat, da? Am discutat și cu un zis în ghilimele reprezentant al lor și le-am transmis să încerce să nu mai deranjeze în apropiere și pe unde sunt zone mai circulate. Noi am avut o altă discuție în mandatul trecut. Hai să vedem aici la Petricica și lor un loc sigur să mai... Mi-a fost costa cu noi acolo. Să le facem o pistă acolo, că nu deranjează pe nimeni și să ducă acolo toți. Și nu mai caucă nici mai au, nici... Tot a fost dumneavoastră un proiect de hotărâre, eu o fac, nu? Eu l-am mai făcut, dar nu am râs că n-am prea fost ei de ascultat. Și ei vrea să prindă pe mână cu fundamentul. Cu legislații propriului. Nu, aici e chiar de liniștit. Și nici nu facem mare treabă nici cu zona agricolă, că nu poate să pășuneze ca lumea, că umblă țigani. Și dacă le facem lor un loc acolo, să le dăm câteva hectare, să-și amenajeze, să se prinde, să se dea și da. Scrie și gradul de dificultate al pistei, ca să omologăm. Dacă ce mai facem un traseu în pădure, deja nu mai e voie de dreptul. În podul Silviu. În ședința anterioară a solicitat să ne se comunice decizia Curții de Conturi privind controlul efectuat în 2013 la primărie. Nu ne s-a comunicat. Se comunică de am să pregătit aici, dacă vreți că a fost adus în momentul ăsta. Eu am intrat în posesia unui document de genul ăsta, care scrie în data de 10/10, Curtea de Conturi spune către Consiliul Local al Unității Legislative în municipiul Gorj. Deci, Curtea de Conturi, în 10/10, ne trimite asta către Consiliul Local și noi suntem la 12 și încă noi intrăm în posesia documentului. A trebuit în ședința din luna a 10-a să ne fie prezentat. Dacă ziceți că să aduce la cunoștință, aș dori ca în ședința viitoare să fie prins pe ordinea de zi, ca să dezbatem acest material, pentru că are o serie de lucruri interesante care le-am prevăzut, le-a constatat Curtea de Conturi, sunt făcute în decizie. E vorba de niște plăți de aproximativ 2.135.470 de lei drepturi la cheltuieli de personal, pe capitole. Eu zic că trebuie să fie dezbătut. E vorba de aproximativ 500.000 de euro care se impută să... Așa au fost și mandatul. Se explică, dar trebuia să știm.
Deci Au fost depuse, a fost transmis documentul, deși materialul a fost adresat Consiliului Local, nu primăriei, dumneavoastră ați generat acest material și nu l-ați trimis Consiliul Local. Este adevărat, dacă găsim în data de 16/12 pentru material care a fost trimis în data de 10/10, lăsați-mă să cred lucrul ăsta. Poate nu e așa, poate a fost de lăsat. Vă rugăm să vă produceți formea de zi în ședința ulterioară. Cum a fost comunicat? Da. Am solicitat să mi se comunice planul de afaceri pe 2014 a Servicii Comunale Măgura Codea. Nu l-am văzut nicăieri, dacă au fost colegii. A fost transmisă informarea respectivă, interpelarea vis-a-vis de acest plan a fost transmisă către Servicii de Măgura Codea. Urmează ca dâns și prin forurile pe care le-au Consiliul de Administrație respectiv ACA să vă comunice acest plan. Adică urmează nu ține de primărie. Cât timp urmează? Cât vă comunică dânsii. Nu ține de primărie, domnul Manol. Planul de afaceri a Servicii Măgura Codea nu ține de primărie. Nu ține de primărie. Dar de noi de Consiliul Local avem de văzucere ca reprezentanți, ca proprietari acestui serviciu. Da. Și atunci trebuie să mergem direct la ei, nu prin executiv, să facem treaba asta. AGA este formată din membrii Consiliului Local. AGA. Da, atunci membrii domnul Gheorghe poate putea spune de la duce la partid, să știți și noi ce se întâmplă acolo. Așa ne vă să vorbim materialul dumneavoastră. Întrebasem de drumul strandului, că este blocat cu barieră. O cotă parte de drum fiind folosit de către o persoană fizică, urmez, sau o societate comercială care așa, cât plătește pentru folosița acelui drum pe care l-am blocat, dacă este solicitare în scris, dacă este aprobare, ce se întâmplă acolo de drumul asfaltat cu bani publici nu poate folosi de cetățenii publici. Informare la Consiliul Local din numărul 280 din 22/10/2013. Nu e vorba despre informare. Ați informat că a venit, dar nu l-ați pus la dispoziție. A fost transmis, toate materialele au fost transmise. Eu personal am făcut. Cine a avut acest material? Rugămintea mea, domnul Manole, este să mai dați informații în ședință publică. Să spună un coleg care a avut acest material până acum l-a văzut. Vă întrebați frumos. Păi am întrebat frumos. V-am lăsat, dacă am întrebat frumos și nu l-a avut niciun coleg. Deci acest material trimis de Curtea de Conturi nu l-a avut niciun coleg. Poate l-am întrebat pe cine trebuie, am avut 10 numai. Eu personal l-am scanat și l-am depus pentru Consiliul Local. Ce s-a întâmplat după... Înseamnă că nu s-a rezolvat cu ceva. O să vă facem dividend. Nu am un fel de problemă, se va dezbate în ianuarie, am înțeles solicitarea dumneavoastră. Mulțumesc. Așa, haideți să vedem de la mea, aveți altceva. Da, aș avea și eu, deci dacă tot e problema cu deschisul programului, eu de acum încolo aș dori cum a fost și până acum să ni se dea busa. Înapoi, eu sunt dispus să înapoiez dreptul înapoi. Așa am primit și la o cerere. Nu mă interesează. Eu fac o cerere și voi vreau un dosar. Nu trebuie nici din video. Dar nu obligația mea să stau să văd un video, povesc cu E regulă. Deci cine dorește dosar, conta dosar, cine dorește DVD, conta DVD. Mulțumit? Da, cum sunt? Haideți să trecem mai departe. Da. Procesele verbale din ședința extraordinară și cea ordinară din luna noiembrie. Spunem toate. Procesul verbal numărul 5 și ședința extraordinară din noiembrie. Procesul 16 a ședinței ordinare din noiembrie. Era o scrie. Da. Supunem la vot. Cine este de acord cu aprobarea materialului? Cele două procese. Da, să începem cu punctul 1.
Comisia numărul 1. Aviz favorabil. Cine este de acord? Cât a fost? Deci nu mai are de bază de... Cât a fost? 10 lei. 10 lei. A fost 10 lei. A fost 10 lei acum 2 ani, a urcat guvernul de la 10 lei la 40 lei. Și anul trecut s-a... Care e suma? Da, și scos anul trecut a fost 6.400 la fizice și 400 de lei la juridice. 40 de lei? Da, anul trecut. În regulă. Convocatorul e undeva la noastră, pe acolo? Nu știu. Da, Domnul Zăruiu, doamna profesoară. Domnul Zăruiu. Este între doamna profesoară și domnul Traian. Deci pentru punctul 1, cine este de acord? Pentru punctul 2, comisia numărul 2. Aviz favorabil. Discuții? Vă rog să citiți materialul ce nu am și comitetul proiectului de proiect, că nu este clar ce au cetățenii de făcut. Deci cei care folosesc domeniul public, în asta. Nu spune că toată lumea trebuie să dea o declarație nedeclarare către proprietarul utilizator persoane fizice, a fi o autoritate care utilizează locurile publice până la data de atribuție și contravenție. Deci toată lumea utilizează. Declarația e prinsă în materialul anterior, în regulamentul de la stabilirea impozitelor taxelor din 2014. Acolo se spune că se declară. Da, cine declară? Fiecare care își ține mașina între 10 și 27 de dimineața fac acolo. Ei și plătesc taxe de 50 și 100 de lei. Nedeclararea acestora. A faptului că utilizează locurile publice. Deci, formular. Conform, dacă, deci aici formularea este... Nu, da, s-a spus și eu. Folosesc locurile pentru parcarea autovehiculelor. Deci trebuie completat pentru că este specificat. Am avut discuția asta. Deci toată lumea folosește locuri publice și atunci se declară... Deci completat pentru parcare. Iar la punctul celălalt se interzice folosirea locurilor publice pentru autovehicule altele decât autovehicule bază așa, de respectarea prezentei. Deci sunt locuri publice unde au voie să stea mașini mai mari de... La cele de 3,5 km. Mă gândesc la Scorbea Nord, unde avem lângă Pecul, la Pecul jos. E un loc public. De aici rezultă că nu poate să folosească nici până la mașini mai mari de 3,5 km. Deci avem locuri publice unde au acces. Că nu au voie cele mai mari de 3,5. Prin hotărârea de Consiliu. Deci să înțelegem că nu am voie să stea nici pe acolo, nici pe rapid. Nu s-a făcut nicio precizare. Eu cred că acest regulament a fost făcut în grabă și nu va da rând. Adică mie mi se pare că ne va aduce probleme. Hai să vedem dacă avem niște locuri care sunt... Dacă se poate să facem, convenția domnului primar, o comisie și să facem un regulament și pentru aceste amenzi. Pentru în ce modalitate le dăm, cum își lasă omul mașina, unde și-o pune. Sunt care vin în vacanță la neamul ăia, ce facem? Ea ne dăm pe noi. Am scris. Cine se amendeze? Poliția comunitară? Domnul președinte, dacă se apreciază că regulamentul nu este tocmai dăpăitor și are unele carențe, el oricum a fost aprobat. Probabil că el poate fi îmbunătățit. În perioada următoare, să puteți să-i faceți anumite îmbunătățiri. Cu privire la regulament și cu privire la sancționare. Haideți, stabilim acum pentru aceste lucruri. De la punctul 2, ce vom face? Nu se poate, în comisie. Azi pentru comisia care se
Comisia se ocupă. Acum este un proiect de hotărâre cu privire la care dumneavoastră ziceți da sau nu. Nu despre regulament. Regulamentul în perioada următoare o să îmbunătățim. Cu privire la acest proiect de hotărâre. Atunci faptul că, din punctul meu de vedere, mi se pare neclare punctele proiectului hotărâre, cu urmare amânarea proiectului. Da, cine este de acord pentru amânarea punctului 2? Nu, să modificăm ce trebuie. Să modificăm. Să modificăm. Dar nu puteți, în comisie, să o discuție lungă. Dar nu, dar e vorba despre ce modificări? Formulare. Articolul 8 se zice că se interzice că tot domeniul public... Dar eu v-am înțeles, domnul Manole, degeaba așa. Dar avem locuri unde acceptăm. Ce facem? Când le completăm și cum? Dacă aprobăm această hotărâre în formă. Dacă s-a stabilit 3 tone jumate. Voie să intre nici în acele locuri, special la mamita. Până faceți propunerea direct. Ce să mai faci? Și noi suntem de acord. Eu nu pot fi de acord să interzicem folosirea locurilor celui de la mașini TS 3,5 în condiții care am identificat doar 2 locuri unde se pot parca. E vorba de rampă și de Păi asta e. Da, se poate cu excepția și ălea și poate mai împreună. Asta e. Despre asta e vorba. Da, nu, Manole, dar știu că firma care are obiectul de activitate transport este obligat prin lege să aibă loc de parcare, nu domeniul public. Parcă așa știu că dacă hotărâți să nu mai parcheze mașinile mari în cele 2 locații de care am vorbit, atunci nu... Așa am hotărât data trecută că nicio mașină peste capacitatea 3,5 tone nu mai parchează în portă. Când descarcă câte o parchează locurile de la ce locuri? Locurile lui ale firmei care el și-a dovedit când și-a făcut firma, care are loc de parcare pentru... Și el dacă vine să descarce marfă la Rolem seara și rămâne pe stradă, ce facem cu el? Rampă. Îi plătește amendă. Nu, n-ați înțeles ce înseamnă. Parcarea e una, oprirea pentru descărcare alta, e ca regulamentul de circulație. Dar noi avem seara la 12 la 1 și de frică să nu mai excelata, să aliniază la rule. Aia nu se duc în locul care... Sigur. Vine o mașină mai mare de 3,5. Seara la ora 7. Pe rampe. Îl amendăm sau nu amendăm? 22, de ora 22 vorba. Da, după ora 22. Ce facem? Îl amendăm două? Nu, rampe nu este domeniul public. Pe stradă. Pe stradă. Nu, rampa... Dar ce socotești rampă? Acolo e în zona respectivă. Deci acolo e strada care e strada rampei, plus din stradă până în calea ferată, e porțiunea unde gara înainte, unde avea de părțit IMC-ul. Deci terenul ăla, eu știu că terenul ăla din drum și până în calea ferată e al IMC-ului, nu? Exact. Da. E domeniul public. Bun, atunci avem lucruri. Da, vă zic, că și vă faceți distinție între parcare, oprire, descărcare. Orice firmă trebuie să aibă să scrie spațiu de descărcare, depozitare. Dar e simplu, vă legați de niște probleme așa ca să o întindă, să o lungim, așa, să nu se facă nici fata aia treabă și nici nu merge nimic așa. Niște metode ciudate de a... De la Negeluță jos, au voie sau nu au voie? Dacă e domeniul public, n-au voie, domnule. Dacă ce parchezi dumneata sau... Nu dumneata, ăla vine cu tirul și îl parchează așa într-un oraș. Bă, unde ați pomenit asta? Dumneavoastră sunteți om umblat. Nu? Pe ce mergeai în München și parcai cu tirul până hai, bă, pe aici? Pe da, ofereau parcări. Noi nu oferim nici parcări, domnul. N-au o numim parcare, dar atunci dacă... Păi nu, regulamentul nu sunt jos, e o parcare. Sau pare că o fi parcare, da. Și așa... Găsiți niște domeniul public care nu are destinația de parcare. Dăm amenzi și nu oferim nimic. Destinația acelei zone e de parcare. Nu e nicio problemă dacă parchează acolo. Da, domnul material, așa, acolo care este. Ce scrie? Da. Cum modificarea? Care e aia cu parcare? Cuvântul parcare. Ce anume am modificat? Cum să sune? Cum să sune? Dar să citirea textului. Introduce cuvântul parcare la folosirea locurilor publice pentru parcarea autovehiculelor. Acolo se introduce. La articolul 9. Da, la articolul 9. Ce dorești? Dividim sau... Se introduce folosirea locurilor publice pentru parcarea autovehiculelor.
Altele decât au Ia de video că cel mai bun. maximă pe perioadă peste 3,5 tone. Acolo se include. Mie ofisul ăla nu merge, mă. Și la 10. De la 9. Da, și La 9. intervalul oral. De la 23 la 7. Și la articolul 9, același lucru. Utilizează locurile publice pentru parcare. Și cu intervalul orar. Supun la vot numărul 2 cu... Cine este de acord? S-a sezut. Ai intervenit tu, dar ai intervenit, da? Nu că am intervenit eu, dar e o oprire. Asta chiar nu pricepeți la luptă. Unde ați văzut casele aici să parcă nu tiră pe bun. Nu le confund. Nu le confund, chiar nu le confund. Da, e cu... Am impresionat cu războiul. Eu simt de ceva ca să meargă discuții pentru cum vrei să... Supun la vot cine este de acord? Da, lasă-mă, dacă sunt discuții, când a fost actualizată lista cu punctele de desfacere? Pentru că eu văd două dintre cele 2, 4, 6, 8, 9, 10 societăți câte sunt, care știu că nu mai au domeniul de activitate. Adlazu, 9 mai, știu că nu mai are activitate de câțiva ani de zile. Ar trebui un pic să reactualizată, că spațiul e altceva, da, există contract cu plus Combita, stai puțin, plus Combita, o să spun cele 2-3 societăți care nu mai au domeniul de activitate. Și noi, și noi suntem curioși. Combita Impex. Combita cu el. Vreau să pe cuvinte e vorba. Nu e Deci Atlas, din ce știu eu, Combita e magazinul care l-a avut de la cetate, unde e acum măcelăria de la Exotic. Așa. Nu știu imprevizibilul. Nu vreau să vorbesc, dar cred că e unde are dui cu măcelăria în imprevizibil. Nu vreau să mă înșel, nu știu ce e. Nu vedeați că e imprevizibil? Da. Deci 2-3 sunt, ar trebui revăzută un pic lista. Ce lume atrasă, fain. Bine, acum trebuie văzut dacă în programul ăsta e important spațiu sau activitate. O să în ipoteza că acolo sunt incluse una, două sau mai multe, o să le scoatem. Și ca să nu, că trebuie să aprobăm acest plan de aprovizionare, dacă sunt societăți care mai au, le vom scoate. Le vom scoate și le vom celelalte. Da, dar supun la vot punctul numărul 3. Cine este pentru? Punctul numărul 4, comisia numărul 2. Aveți favorabil. Discuții? Vă rog frumos, doamna Comiazală, vă rog să fiți atentă. Deci, ați spus aici în aviz că în situația în care cursul de libertare cu apă este funcțional, se va execui serviciul pentru accesul proprietarului la vremea de intervenție. Adică dumneavoastră înțelegeți noțiunea că un proprietar poate să ajungă la proprietatea lui condiționat. Da, categoric, pe un teren particular. Deci, vă rog să mai avut discuția asta. Deci, pe terenul care dumneavoastră propuneți, cred că este inclus o suprafață de 1430 de proprietatea, deci ce avem. Dar unde ați luat extrasul proprietarului? Vă rog, vă dau uitați extrasul dacă vă interesează, doamna Claudia. Și vă rog, nu puteți dumneavoastră, nu dați dumneavoastră, că eu am, nu dați pe CFS. Deci, conform extrasului CFS, sunt proprietarul 1430 de metri, pe care dumneavoastră nu apare, pentru că nu ați interesat, v-ați spus în mod special. Văd că și știți că există un proprietar acolo și dumneavoastră sunt condiționați folosirea proprietării. Păi, dar dumneavoastră, eu am citat ce a scris asta, în situația în care cursul de alimentare cu apă este funcțional, se va execui servitude pentru accesul proprietarului la lucrări de... Deci, știe că sunt proprietari, dar nu o lasă să decât dacă merge puțin. Un X, nu contează eu, nu contează.
Cineva este proprietar cu o suprafață care dumneavoastră introduceți și eronat, spune la regimul juridic al terenului, spuneți că este proprietate integrală, Galigalo sau așa, în condiții care dumneavoastră cunoașteți că există un alt proprietar pe o suprafață care a fost pusă. Păi nu, pentru că vă rog, domnule, vă rog frumos, cum este la situația care pus? Eu sunt proprietar, știți, pentru că nu știam că apare acest material. Vă aduc la cunoștință astăzi și mă voi depune la așa. Nu puteți să acceptați să faceți așa prin ducere în luare. Spuneți că este proprietar, pe terenul ăla nu este proprietar, este Galigalo în exclusivitate. Ați depus vreodată un act de proprietate? Dar nu trebuie, nu s-a cerut. Dumneavoastră cum ați, dar dumneavoastră n-ați cerut să vedeți cine e proprietarul. Dacă ați emis avizul de principiu pentru inițiere pus, dumneavoastră știați că acolo se face un pus, că a fost în și am discutat cu tine, se vorba de acum un an și jumătate, am discutat de dar și chiar le-ai cerut am materialul care le-ai cerut condiționat să rezolvi problema cu avicodul. Deci, este scrisă de tine, nu te supăra, îți dau hârtie, o să o caut și ți-o trimit ca să vezi că e uitat de mâna pe altul. Iar acum vii și spui, ne dezinformezi spunând că unui proprietar pe terenul ăla este cine e. Păi în extras CF nu apare, dumneavoastră nu depuneți niciun act de proprietate. Uitați exact CF, doamna, vă dau exact CF. Uitați exact CF aici. Să-l văd că există altă publicare fotografică. Pentru că eu acum am luat la cunoștință de faptul că vreți să faceți o asemenea... Ați știut de când s-a inițiat puzul. Da, și am discutat și ai cerut, ai solicitat lui Galigalo la momentul ăla să-și rezolve problema cu avicodul. Aveți zonă de protecție și acces. Ce de altceva doriți pe un Îți dau adresa care mi-e trimis-o, că vă uitați. Nu extrasul ce vedem la pus. Deci acolo există o construcție de peste 30 și ceva de ani. Este construcție nucleară. Nu te interesează cum funcționează. Cum să te interesează? Eu sunt proprietar acolo, pot să mă duc să fac un wc public pe el, e treaba mea. E treaba mea. Rezultă, uite aici exact ce vede dacă e interesează. Cu ridicare topografică, cu cu tot ce vrei. Înscrii inclusiv drept de servitude pe acel teren. Nu dai tu drept de servitude că există. V-am adus la cunoștință acum că există să depun. Dar acum mai sunt și alte discuții? Deci nu se poate aproba, pentru că acest material spune că există unic proprietar SCSTS, nu știu ce, când de fapt în schiță rezultă clar acel pus și vorbește despre un alt proprietar. Se votează și noi să puteți vota cum doriți. Dar nu spuneți dumneavoastră că nu se poate aproba sau poziții numele. Este punctul meu de vedere. Este punctul meu de vedere. În fapt, ce nu s-a putut rezolva când n-ai fost primar, se rezolvă când ești primar. Suntem în discuții ca să închidem terenul. Avicodul spune terenul Galigalo, da? Am sărit capitolul ăsta. Dar n-are nicio treabă Galigalo. Galigalo Select nu. La momentul, acum nu știu, acum ia ceva în casă. Nu are nicio importanță, dar când i-a văzut Galigalo Select, și-a nu e ceva. Haideți să nu ducem niște probleme din plan privat în Consiliul. Nu este vorba de plan privat, este vorba despre acest material care s-a introdus acum și așa cum vă rog, se va respecta zona de protecție a puțului de alimentare cu apă în situația în care puțul de alimentare cu apă este funcțional, se va institui servitude pentru accesul proprietarului la lucrări de intervenții. Deci, e implicit să recunoaște că există un alt proprietar pe acel teren, acel pus care este prins în pusul respectiv. Deci, doamna Bradu, să aducă un extras domnul Ciolață, nu lăsați-mă și pe văd că vă face să vorbim asta. Așa. Și nu domnul Ciolan, dați-mi un așa. Lucrurile sunt foarte simple. Eu din ce înțeleg de la doamna Bradu, spune în felul următor. Dom'le, acolo este un puț care pe extrasul CF, da, nu apare, s-a vândut așa, dar celui care i-a dat să construiască, i-a spus că se instituie drept pentru cel care are puțul ca să poată să ajungă la puț de așa, unde este o problemă. Și, încă o dată vă rog mult, am mai spus o dată, lăsați-mă să termin, vă rog foarte mult, încă o dată vă rog foarte mult, nu mai țipați. Este o ședință de Consiliu, putem discuta civilizat. Este în situația, se poate discuta mai funcțional poate trebuie apăsat. Deci ați inclus în acest pus, care are alt proprietar. Despre asta e vorba. Deci nu putem să... Eu nu pot să
aduc la cunoștință Consiliului, verificarea topografică a firmei SPS. Deci dumneavoastră cunoaște de fapt că este un alt proprietar. Iar în cazul de nu este un alt proprietar, nu este un puț atâta. Nu, dar nu vreau să spun, nu vreau să spun. În situația care se mai existe pentru acest proprietar al dacă sunteți proprietar pe teren și faceți o identificare clară. Identificare. Ei, dar nu l-ați făcut niciodată. Dacă ar trebui, cum să nu? Ea nu mai e proastă și nu apare. 22 al 11-a, 2013. 2013. Ce topografic ai? Ce număr cadastral? Deci nu apare. Număr cadastral 5384 pe 2. Care funcționează să trece. Trebuie o suprapunere clară să vedem că aveți dreptate. Cred că nu vorbim de așa extra. Claudia, aceea este o construcție, nu este un teren, este o construcție bogată. Și cum putea cineva ulterior să vină proprietarul? Aveți o zonă de protecție, nu știu ce v-a fascinat atât de tare. Aveți o zonă de protecție, deci servitutea trebuie să vedem clar unde e, să nu puteți să insistiți cu forța altceva de care rezolvat, dar e bine să știți în eroare. Dar nu spune nimeni, este tot acolo, nu l-a contestat nimeni, are zonă de protecție, va avea și o servitută dacă funcționează, de ce? Deci dumneavoastră expuneți din punctul dumneavoastră de vedere. Deci ați venit pe o suprafață care nu este reală, doamna Bravo, pentru că 1430 de metri sunt alte proprietari. Dar nu se văd, nu se regăsesc, nu i-am văzut suprapus pe Domnul Manole, am făcut, doamna Bravo, am făcut documentare, în funcție de ce ne-a adus omul respectiv. Deci problema este că dacă nu se rezolvă, eu merg în instanță și blocăm și păcat să blocăm. Hai să rezolvăm problema. De ce să blocați? Pentru că eu sunt proprietar. Dar cine va bloca? Are și eu documente și ne judecă. Dar nu înțelegi că cineva va afecta proprietatea, că tot nu vă înțeleg. Va afecta cineva proprietatea, va intra pe proprietate? Da. Cum? Uite aici. Este un puz, vreau să știți ce înseamnă un puz. O reglementare pe un teren. Păi faci reglementare pe un teren care explică proprietarul. Și unde nu se leagă de puzul dumneavoastră, v-a lăsat și zona de protecție. Tot ce am avut de spus, am spus, mai departe de cine. Vreau să mă înțelegeți odată, că acel puz reglementează o funcțiune pe un teren nu se atinge de puzul dumneavoastră, nici nu măcar nu cadă de el. Păi cu gaz, nu e un teren. În momentul în care eliberezi autorizație de proiect, dacă să vedeți că pe puzul dumneavoastră să apară în stânga, Aveți avea acolo dumneavoastră. Trebuie să fie scos din... Dacă se referă la o suprafață care cuprinde și această trebuie să faceți o suprapunere. Luna 11-a, o suprapunere clară și documentație cadastrală. Noi vă facem o denunțare în instanță și... Deci faceți o documentație cadastrală. Dar de ce nu faceți o documentație cadastrală? Eu am, doamnă, am. Cu suprapunere pe acest teren? Păi dacă am găsit și o suprapunere, o documentație cadastrală. Păi nu suprapun pe ceva ce a venit pe este de 35 de ani. Se suprapune, domnul Cioran știe foarte bine, indiferent că ați făcut acum, că acum o să dea, se suprapuneți pe un teren. Elaborarea am făcut-o noi acum un an jumate, n-a fost și obiectul legii 18, dar de fapt a fost obiectul unei anexe a legii 18. Deci dacă a fost anexă, trebuia să apară. Când acel teren a fost dat la legea 18, nu trebuia să apară. În înscris, la sarcini. Când s-a făcut închipuiți-vă că vreau să v-ați făcut o documentație, cineva altă documentație și totuși puțin nu apare. E fizic în teren și l-am văzut, în actă nu apare. Cred că nu s-a făcut apusere, nu. Președinte, nu vorbiți autorizație. Dar până la urmă, Problema este că dacă firma este autorizată și nu plătește spațiul respectiv, nu va avea acces. se trece acum, E o pauză. Cauza care e Dom'le, sunteți de acord? Obligație de a se crea, corect. Sunteți de acord dacă îi dăm așa? Adică, deci acolo se dorește. Deci aprobarea puzului nu are nicio treabă cu puzul.
construcții în sine. Deci este un punct în care dumneavoastră includeți o suprafață care are cineva proprietate decât cel pe care l-ați trecut aici. A spus că această suprafață care a scris aici este un alt proprietar. Despre asta e vorba. Cum puteți să se poate face pe mai multe proprietăți. Sunt niște reglementări. Faceți precizările astea, vă rog, că este vorba de două proprietăți de care nu e parte. Da, în momentul în care ați depus dumneavoastră extras, sunt de acord, dar acum aflu că aveți extras. N-a zis nimeni, putea să fie puțul meu. Puteți fie avea dumneavoastră. Să zice. Deci faptul că nu avem de el, că aveți o zonă de protecție, că nu se construiește nimeni, nu se poate. Chiar vi s-au respectat proprietăți fără să respecte vorba dumneavoastră. Păi atâta e zona de protecție. Deci față de el, La ce greutate a dat? Da, suntem la apte, băi. Fiecare curs are o zonă de protecție. Dar că există, da. Veniți cu apele, veniți cu ridicarea, nu facem o Dacă nu era consilier, mergeam pe masă. Dar credeți-mă, haideți să-mi exagerăm, că nu credeți consilier, aveți altă acum. Haideți, lăsați-mă când s-a făcut acum, inițiere pus. Știam că eu nu știu să știți că nu duc manume de aia trece. Haideți să nu exagerăm și poziția de consilier. Haideți să supunem la Deci trebuie să faci și pe proprietăți particulare, nu neapărat în anumite. Deci chiar dacă nu s-a afectat de două. Cea mai ieftină să reținem procesul verbal această discuție de această poziție. Am un prieten în Columbia. Eu am servitute pe terenul lui. Dacă aveți servitută pe terenul acela, domnule Zărău, haideți la putica să ne nu te cerceți, nu cunosc cum funcționează o astfel de nu-i corect, nu-i corect. Domnul Mădău, cum o să scrie dar nu o servitută, dar cu bani, în instanță, nu e corect, sincer vă spun. Deci vreau să faceți o servitută cu deci mi se pare normal, deci mi se pare normal să ținem zonă de protecție și o servitută. Deci nu-i corect. Ați întrebat proprietarul dacă va da servitută. Zona respectivă. Aici nu, deci nu mă întreb. Deci nu dacă vreți să faceți servitută, nu știu că dumneavoastră mă lăsați să vă intru cu mașina în București. Haideți să fiți serios. Claudia, nu mă zona respectivă, intră ca de la Vâneață, conform legilor viitoare, și a fost tratat ca și Vâneață. Legea nu ne obligă nici comisia locală să creăm un punct de acces pe acel loc. Ea e Vâneață. Conform legii, toți proprietarii care se învecinează cu Vânețe au drept de servitute cu piciorul sau cu anumite utilaje. Dar trebuie să situații extreme. Gândiți-vă că o servitută o scrie. Conform legii s-a înscris La în partea dânsul, atunci, da, drept de servitute. Deci am o sarcină pe extrem de care nu știu. Nu e corect. Deci ca să ajungi la un teren care e în mijloc, e aici. Aici fiecare cum își vedează punctul de vedere. Cum ajunge persoana respectivă? Nu știu, cu helicopterul. Proprietarul cu helicopterul. Dar spuneți-mi cum legea permite și creează un drept de servitute. Unde? Arătați-mi legea, clar, articolul din lege. Deci nu vă supărați, deci ăsta de 35 de ani, Claudia, acolo. Iar am făcut 834, am făcut ridicarea tocului și înscrierea și mi-am scris drept de servitute pe acel teren care era... Cu avizul cărții funciare. Deci o să vă știți, când am cumpărat următorul, dintr-o eroare cu acela pe care avem acum extras CF. Păi pentru ce este servitută? Pe locul cu care se învecinează și care Adică creează să ne drept de uităm, servitute la dacă terenul sunteți respectiv. specialitate, veniți la primărie, ne uităm de servitută. E ok între ce Trebuie făcut testea. Păi nu, dar trebuie să veniți cu ele, pentru că servitutea sunt între anumite puncte, pe o anumită bandă, ce are servitutea pe tot nu ai făcut referat ăsta, știai că nu știam că aveți extras CF și așa ceva, pentru că nu l-ați făcut niciodată și mi se pare normal să depuneți. Cum se caută pielea undeva, nu, e un referat unde scrie că există un punct și se instituie zonă de protecție, s-a și instituit. Deci ce Dumnezeu, nu știu ce am... Da, haideți să spunem la vot, cine este de acord cu numai secundă. Da, spuneți. Ideea este următoarea.
Servitutea s-a înscris pentru că exista o diferență între proprietarul imobilului construcție puț și cel al terenului pe care se făcea accesul la puț. Fără acest acces nu se putea înscrie în cartea funciară. Deci este o chestiune foarte clară. Fond înfundat, adică fond înfundat se numește, fără acces la drumul public, da? Beneficiază de și are obligativitatea să aibă acces la acest fond înfundat. Nu i-a transferat drept de proprietate, i-a instituit doar o servitute, adică un drept de a folosi în anumite limite, n-am văzut cum este definită această servitute, celui care este proprietarul puțului. Da? Și atunci aici, articolul 2, se va respecta zona de protecție a puțului, este ok, că e impusă de HG, și situația în care punctul de alimentare este funcțional, se va institui servitutea, este caduc, pentru că servitutea există. Deci, din extrasul de carte funciară, înțeleg că există servitutea instituită. Și ea este instituită ca efect al legii. Ca efect al prevederilor codului. Asta nu știu dacă trebuie să depună actele sau nu. Eu v-am spus situația generală, principiul. Deci această servitute fiind înscrisă, nu are sens să fie aprobată, că ea este de la lege. N-aveam de unde să știu. Despre asta este Doi. Între niște puncte anume, doresc să treacă pe terenul meu, pe unde are chef și oricând, nu? Deci aia este probabil poziționată în documentația de intabulare, servitutea este poziționată cu lățime, lungime și cu traseu. Da, eu n-am de unde să o știu dacă este, dar dacă e scrisă în cartea funciară, în documentație este poziționată, cu siguranță. Cel care a solicitat avizul, firma respectivă, trebuia să informeze și să ceară de la proprietarul puțului. Ok, și atunci spuneți-mi la oficiul de cadastru, când s-a eliberat acel, ei nu verifică? Păi, e o servitută, e un alt extras. Sigur este o greșeală undeva, dar nu trebuie noi acum să ne vedem că lucrurile stau altfel și să nu... Dar greșit, ok, aveți un extras, ce aveți o servitută instituită aici. Acum mai stabiliți culoarul și punctele clare și puzul nu afectează absolut deloc. Eu n-am de ce. Deci nu se afectează. Eu nu am fost în proprietar pe ceva. Am servitute, la mine lucrurile sunt regulă. Eu vin acum și spun că vedeți că ați greșit. Asta este vorba. Nu s-a greșit, fără să știu că aveți o servitută, vi s-a propus o servitută. Eu o să contact în OSUMAR, o să mă adresez în stanțe și o să vedem cum o rezolvăm. E o greșeală pe undeva, nu știu. Și nu putem să reparăm aici pe ideea, acum dacă toți au văzut problemele. Deci puzul reglementează că va fi funcțiune agricolă. Nu sunteți afectat nici dumneavoastră, nici servituța de eu n-am urmat, dacă există un puz. Deci e grav să nu știu lege, dar ce dumneavoastră vă spuneți o acolo acel puz, dar extras omului nu apare. Da? Aici se discută că există un drept de servitute, că terenul ăla nu îl ia nimeni la controlului, că nu mută nimeni puzul de acolo. Și așa mai departe. Care e problema să aprobăm puzul, să aprobăm o investiție de 1 milion și ceva, 2 milioane de euro? Ca persoană neutră din punctul meu de vedere, apare o problemă în momentul în care firma respectivă își va îngrădi acel teren, care include și terenul domnului Manole, și vor considera de cuvință să-i dea drumul să ajungă la teren atunci când vor crede de cuvință. Păi nu că dacă ai drept de servitute. Păi e drept de servitute, dar nu e specificat. Nu e acest drept de servitute. Amplasamentul puțului este o parcelă cu un număr topografic distinct. Care e poziționat așa, domnul Rotaru? Nu e așa, nu e așa, nu e așa, fan. Păi, include mijlocul. Așa e clar. E par. E marginea terenului. E marginea. Este marginea terenului și cu terenul aferent 1000 și ceva, poate să intre pe din afară la acel pătrat de teren. Discuția trebuie purtată între firma respectivă și proprietarul acelui teren. Exact, se găsească soluția. Probabil că s-o poate, dar nu vă ce are puzul cu chestia asta. Dar nu vă ce are puzul cu treaba asta. Și în extrasul pe care l-are... Adică aprobăm să facă ăla. Și după aia e problema, nu are nicio problemă. Este înscrisă servitutea și este înscrisă asupra numărului top care e menționat acolo. Dacă e vorba de ăsta care face obiectul puzului, pe acolo va fi servitutea. Nu rămâne decât să stabilească proprietarii între ei, pe aici face acces. Aici e pe celălalt teren. Nu vă celălalt că zice că pe ăsta l-are. Să vedeți, domnul Rotaru. Păi am și eu acolo. Deci
știți că este pe serviciul de la topul ăsta sau pe cea de lângă? Păi așa scrie aici. Păi vreau să văd și eu actă la primărie, la serviciu, la Camera 37. Am citit cu extras asta. El are interes în actele Eu ce interes? Trebuia să fiu eu supus, să voi nu luați dreptul de proprietate. Ce interes? Eu unde să aflu? Dacă nu știam, mă știam că dai drumul numai pentru că n-ai cum să aflu. Dai voie să treci la proprietate numai când se strică pusul. Nu am voie să folosesc proprietatea. Conform documentelor pe care le-ai depus tu. Vrei să aprobăm și m-am forma asta? Deci eu v-am zis că serviciul de la topul poate părăsi. Articolul 2 se va respecta situația care trebuie alimentare este funcțional, se va introduce servitut pentru acces. Păi dacă nu-i funcțional, demonstrați că funcționează puțul. Eu sunt proprietar de 1430 de metri. Acolo vreau să fac magazin, vreau să fac liceu public. E problema mea de fac. Credeți că facem pe eu vreau altceva, fac altceva. Fac orice altceva. Eu sunt proprietar, nu sunt avem la sunt proprietar. Deci abuzați de funcția de consilier. Sunt proprietar, frate, sunt proprietar. Nu eu, Deci, în opinia mea, lucrurile trebuie separate, în opinia mea. Deci, practic, în opinia mea, în proiectul de hotărâre, trebuie să rămână numai articolul 1. Articolul 2 nu are ce să caute, pentru că nu institui eu Consiliul Local o servitute, ea există și nici nu o condiționez. Asta e. Deci eu aprob puzul și mai departe pot constata când vreau să construiesc că vine omul și mi-arată lumea ai construit pe servitutea deja instituită, conform 834. Și atunci e altă discuție, nu se privește pe mine. Dacă eu am servitută pe două teren, înseamnă că omul ăla nu mai construiește Deci servitutea a fost instituită în baza unei documentații. Da? Nu-i corect, așa e legal. La un bun al meu cu fond înfundat trebuie să am cale de acces. Bine, și nu mai construiesc nimic pentru că pot să zică că vrea Nu că nu mai construiesc, nu. Deci dacă va emite pretenții de genul ăsta, servitutea se stabilește convențional sau în instanță. Plățime și control. Auzi că trebuie să astea sunt prevederile legale, dacă vrei să le înțelegi, dacă nu... Institutul eu o servitute condiționează când ea există. Deci în opinia mea trebuie scos articolul 2. Ăsta e la bun. Dă-l acolo să se vedea. Dar nu ți-e pare, asta e comunicat. Dar de ce să le dai? Să le faci el pe Asta nu și unui topografic, asta e negat. Dacă aș fi avut vechiul topografic, am pus întrebarea, nu e topografic și asta e negat. Așa, avem documentație, nu mai e documentație veche. Trebuie să le supraveghem. Trebuie să depui documente. Normal să Propun, deci pentru să scoatem articolul 2. Sunteți de acord? Da. Bun, atunci propun la vot fără articolul 2. Cine este pentru? Ce mai văd eu mi-a făcut? Păi da, la nezeală, Lasă să iei. așa. Și mi mai avut Hai, să te luai. Domnul Manole, sunteți împotrivă sau v-ați abținut? Sunt împotrivă de ce suprafața de 3,6 suprafața de 35.600 de metri pătrați, cuprinde și parte din proprietatea agricolă. Dar de unde știți dacă este statul curat? Aici iar domnul. E punctul meu de vedere. Dar spune-ți că deja s-a berat. I-am explicat domnul Manole. La birou, la cauza ta. Mergem la punctul numărul 5. Comisia numărul 1. Comisia 1. E în față la stradă. Luci, Comisia 1. Favorabil. Punctul 6. În completarea punctul 5 la rectificarea de
Deci luat avansul de la Agenția pentru Păi nu știm, n-am înțeles. 1.742.000 de lei. Fiți atenți că vă pune de ce să modifice. 8.000 de lei la jucările pentru lemn, ne-am intrat la Jexis, ne așteptam să intre doar o lună, au intrat toate cele 5 luni, trebuie să le plătim toate. La sponsorizări mai suplimentăm față de proiectul de buget încă 16.000 au mai venit la școli pentru salarii. Și avem aviz venit astăzi de la Inspectoratul Școlar, iar cu redistribuire între unitățile de învățământ. Liceul de chimie a luat până la 90% din restul de plată. Încercăm săptămâna asta să rezolvăm toți banii, să vedem și la bugetul de stat. Să și diferența de 20%? Da, și bugetul de stat. Și grădinița 4 mai are contribuții la bugetul de stat. Altceva? Pentru bugetul spitalului se vorbește la punctul 5? Da. Da. Deci, eu am constatat că la reparații curente, spitalul a folosit 430.000 de lei. Pe lucrări, reparații generale și renovare subsol, 66.000 de lei. Lucrări, instalații de sanitare, stat 47.000 de lei. La ceramice și la grosire, dar 46.200 de lei. Deci toate acestea lucrări sunt reparații curente. Acestea sunt investiții. Pentru că se lucrează asupra construcției și trebuie să-i crească valoarea construcției. Și de asemenea mai găsim un punct aici, tot la reparații curente. Reparații curente incintă, spații conexe, curte, de 260.000 de lei. E vorba de un gard și 4 garaje care nu trebuie, pentru că ne-am plătit 216.000 de lei, 2 miliarde de ceva. Deci total la reparații curente avem 430.000 de lei, care eu consider că sunt dați greșit, pentru că nu este vorba de reparații curente. Iar noi, Consiliul Local, nu am aprobat investițiile astea despre care se vorbește aici. Nu, Consiliul Local a aprobat aceste reparații curente și sunt reparații curente pentru că nu se modifică parametrii tehnico-economici. Acele placări ceramice pardosete există, s-au repus, deci s-au reparat. Garajele s-au avem păreri diferite despre modul de vedere ce înseamnă reparații curente, ce înseamnă reparații capitale și care este rolul lor. Pentru că în momentul când eu introduc niște reparații capitale, introduc în valoarea material ajutat mai mult. Reparații curente dacă se reînlocuiesc, zice doamna Mira. Au existat deja, înlocuirea lor înseamnă reparații curente. Înlocuirea lor înseamnă reparații curente. Inclusiv reparațiile capitale și renovările nu sunt Grăberile nu te intră în reparații curente. Da. Inclusiv gardul de 216.000 de lei. Chiar și acelea s-a reparat. Au existat și... 250.000 de euro am folosit ca să reparăm garajele și repet, au fost aprobate de Consiliul Local. Așa se folosesc banii publici. Să supună la vot. Cine este pentru 5? Mai departe, punctul numărul 6, Comisia numărul 1. Aviz favorabil. Discuții? Deci am o întrebare. La capitolul de dezvoltare, de exemplu, la capitolul 51, spune că văzut 1289, plătit 61, plătit 23. Dacă vreți să ne explicați, nu am înțeles niște explici. Da? Ce anume? Capitolul 51. Capitolul 51. Preconizat plăți și... Prevăzut 1289,47, plăți 61,92, cheltuieli efective de 103,31. Cheltuielile nu sunt egale cu plățile. Plățile sunt cele pe factură și se plătesc, cheltuielile sunt cheltuieli. Investițiile, de exemplu, nu intră pe cheltuiele decât în momentul amortizării. Se adună amortizarea. Cred că nu mă vreau să înțelegeți diferența foarte mare de la preconizat la cheltuială. Deci am preconizat Noi avem asistență socială la capitolul 51, în biroul primăriei. Se aprobă programul de investiții la buget.
Aia este secțiunea de dezvoltare. La capitolul 70, la dezvoltare 1404, versul 603. La capitolul 7. Acolo avem o cuvinte, servicii de dezvoltare publică. Dacă îmi permiteți 5 minute să mă duc să programul de investiții, care este aprobat în Consiliul. Sunt investițiile aprobate în anexă 4, 3 și 4 la buget. Deci, ideea este că avem prevăzut atât la capitolul la dezvoltare, capitolul 51-74, sume foarte mari în comparație cu ce am plătit. Și acum eu, logic, îmi pun întrebarea, numai la CS3, capitolul 51, 70 și 74, am 3700 de mii de așa, 3700 și am plătit numai 1800. Deci atât de puțin am realizat din ce am prevăzut. Putem trece mai departe? Da, revenim la punctul 6, trecem la punctul 7, comisia numărul 1. Discuții? Propus spre aprobare și este de acord. Da. Da. Domnul Manole, sunteți? Da. Punctul numărul 8, comisia numărul 1. Discuții? Aici nu sunt. Cine este pentru? Bine, cobor, da? Punctul numărul 9, comisia numărul 2. Aveți favorabil. Discuții? Spun subsolul de la Centrul de Asistență Socială. Un astfel de om. Deci la Iulia, aici să mărește, să faci subsol, da? Tehnic. Așa și devine mai eficient, mai economic. Știți ce s-a întâmplat în momentul în care am excavat la urmele, mai multe urmele au găsit fundătură. Deci gunoi, mizerie, normal că nu ai voie să fundezi din fundătura. Toată adâncimea de fundare să... Adică oricum s-a obligatoriu doar ce a găsit. Exact, și atunci dacă tot s-a creat un volum la o adâncime de 3 metri, era gata să facem de mișcare. Ca valoare crește, investiția. O să crească, vă dați seama că mai avem un flux oplar, mă nu pot să vă spun exact cum se crește. Păi s-a renunțat la partea de betoane, nu știu am înțeles ceva, structura de betoane. Dar nu am avut structură de betoane, am avut structură mecanică. Nu avem o valoare clară cât va fi. Eu n-am promis, avea domnul Cine a spus domnul? Domnul Preda. Nu a zis de valoare, a zis de investiția. Nu știi ce am vrut să dați înțeles, nu stau să vă spun exact. Deci dacă n-am fi făcut remisorul și fundam oricum pe stâlp izolat la 3 metri și jumătate, ne costa mai mult betoană, la asta se referea. Așa ne-a spus, dar costă mai mult decât inițial. Deci clar, oricum se modifica valoarea, pentru că noi să fundezi la 1,60 m și noi să fundezi la 3 metri. Dar dacă făceam doar fundație, pilon, fundație izolată, armată, și lăsam spațiul ăla nefolosit, erau niște mari... Nu, întrebarea era... Crește valoarea, categorică, da. Și cum se va... Probabil că nu te faci mai mult de 20%. Noi avem un câștigător anticipat. Și atunci va fi atribuire direct către ramul. Păi nu, că dacă sunt aceleași articole licitate, cu aceeași sumă va deporta. N-are cum să fie foarte pe următoare. O facem greșeală. Doamna Chipa. Propun pentru aprobare. Cine este de acord? Hai tu, Lehan. Punctul numărul 10, comisia numărul 1. Favorabil. Discuții, vă rog frumos. Cine este pentru? Vă rog frumos. La 10, da? S-a votat 10, ne întoarcem la 6. La 6. Bun. Constatare generală de lucrări abilitare strada Mamului și Oimului pentru 187 de nimic 89. Nu s-a executat licitație. Măgurii și Oimului încă nu le-am abordat. Din nou, celor de la masă plan care au început cu de semnătură. Executivul public Mihai Piteazun, 106 de grădini pentru 2000. Abia astăzi s-a făcut plata. Conturile de execuție sunt scoase preliminare, a trebuit să le dăm la comisie.
Da, deci asta e principal. Deci asta era. Asta erau principale care s-a înțeles. S-a înțeles. Deci, trecem înapoi la punctul 6. Cine este de acord? Toată lumea? Am spus, nu știu. 12, punctul 12. Nu, punctul 11, domnul. Știu că vă vreți. Nu ne vorbim, nu ne vorbim. Mi se apare la aviz favorabil. Aici e... Discuții? Nu, alte Ciprian. Am vorbit, nimeni nu vrea. Cine este? Am discutat, acolo au și 700 și de metri grădină. Am spus, am mai avut discuțiile când au fost la Verbi și așa, să încercăm să dăm mai altcuiva grădina. Dar nu e nimeni din zonă de acolo. Atunci ce facem? Reînnoim, iar ajungem la procese, iar plătim. Nu plătim, Nu plătim, ne încărcăm ideea. Încărcăm și nu e nimeni de acord să preia. Bun, cine este de acord? N-ai ce faci. Ești prins. Punctul numărul 12, comisia numărul 3. Aceeași situație și cu Iosif, cu Tarot. Luați o garanție, o firă de cec, cum ceva. Aviz favorabil. Acestea două persoane care le-au avut imobilele în chirie, n-au plătit, am câștigat, au venit, au plătit penalitățile și tot lor le închirie. Acum câți ani plătesc? Numărul 13. Comisia numărul 1. Discuții? Nu? Cine este de acord? Ar vrea să-i schimbe destinația ca să... Eu nu-l identific ăsta. Care e? La frigidere, gata. Punctul numărul 14. Acum e ăsta, 14. 13 a fost cu spațiile... Comisia numărul 2. Comisia numărul 2. Aviz favorabil. Discuții? Să faci un PD-ul. Le să luați? Felicitații! Poate intră cineva, nu? Domnul Voicu. A intrat dumneavoastră? Cine este de acord? Cine este pentru? Ce putem face acolo? Punctul numărul 15, comisia numărul 1. Favorabil. O să fac un chioșc în spațiu, am dat? Pe forța civică. Discuții? Da. Cine este de acord? Punctul numărul 16, comisia numărul 1. Discuții? Supun la vot? Cine este pentru? Hai stai că ar rămas mâna cu două Punctul numărul 17, comisia numărul 5. Eu aș avea o întrebare. Și, în principiu sunt de acord, dar nu înțeleg nici eu așa. La punctul numărul 4 zice număr maxim de funcții publice care vor fi înființate, 14. Ok. După aia supuse reorganizării, 14. După aia de funcții publice rezervate promovării, 15. Și în final care vor fi ocupate prin recrutare, 4. Oricum le-ai aduna, nu bat capul. Deci acest plan este o chestie de formă pe care o solicită agenția, toate posturile care... Da, dar și de formă trebuie, matematica trebuie să pice pe ea. Adică dacă eu înființez 14, dacă eu înființez 14 și direct iau 4 și 14 le dau examen, înseamnă că înființez 18. Da, dar sunt posturi care nu se înființează pentru că se promovează pe ele. De exemplu, oamenii... Promovarea e alta. Mie nu-mi dă calcul matematică, asta e singura întrebare. Nu știu să vă zic formula, coda, NFP-ul, sunt trimise de 45 de zile, n-am fost nici... Adică eu am înțeles, în 93, nu m-ați ocupat 82, rămân 11 liberi. Dar alea pe care le înființez 14, 25. De exemplu, se înființează, să mergem așa, dacă am și consilier superior... Da, ascultați-mi logica, sunt 12 libere și 14 le înființați. Înseamnă că în total sunt 25. Dacă promovez 14 și cu 4, sunt 18. 15 cu 4, 19. 14 cu 15 cu 4, nici cum nu e 25. Deci pe alea pe care le promovez, le angajez, nu bat cu alea care sunt libere și pe care le înființez. Despre asta e. Da, pe unele, de exemplu, nu angajez, pentru unele promovez efectiv și atunci promovez dintr-o funcție de grad, să zic, principal, pe o funcție de grad superior. Și atunci nu e cazul să înființez. Tu ai spus o singură chestie. Deci număr maxim de funcții publice rezervate promovării 15. Deci deja eu știu că 15 promovezi. Păi dacă promovezi 15, atunci trebuie să-mi iasă calculul cumva, nu? Pentru că nu e o formulă STAS.
Asta era ce nu înțelesesem, nu rest. Am înțeles. Aveți și favorabil, De la agenția avizului favorabil. Deci agenția n-a avut obiecțiune asupra acestei chestiuni. Calcul matematic. Da. Ei l-au înțeles bine. Ei au altă matematică. Adică eu analizez această chestiune prin prisma unui management de personal. Da? Eu așa o văd. Deci pe termen scurt și mediu. Și dacă am un management de personal, sumele clar știu, am nevoie în sectorul X, în segmentul Y și promovez așa mai departe. Pe ăștia i-am cu promovare, pe ăștia îi recrutez prin examen sau care este procedura legală. Și atunci ele trebuie să aibă și o logică matematică. Recrutarea în înțelesul lor strict pe planul ăsta poate să însemne și promovare. Da, toate sunt orizontale. Pentru tine și pentru noi trebuie să aibă o logică toate astea. Nu e matematică. E o formulă stas a agenției. Domnul consilier, nu avem formule, nu știu. Eu v-am explicat cum să libere și după aici le promovez. Am 25 Deci pentru ședința următoare, ca să înțelegem, în rest, avizul există, se supună la vot. Asta era. Cine este de acord? Da. Totuși, a trecut cam mult. De rezolvare. Pentru că nu mai zic o rubrică de ce există la momentul ăsta și ce ne propune pentru 2014. Deci pentru 2014, acolo în plan sunt exact funcțiile și posturile care sunt și la momentul ăsta în organigram. Alea vacante și alea ocupate. Sunt. Totalul nu dă, că doar total am citit. Ok, hai. Spune la vot cine este pentru? Da. La spitale mai clar. Punctul numărul 18, Comisia numărul 5. Aveți favorabil? Discuții? E la spital. Organigrama spital. Cine este pentru? Discuții. Aș vrea să fie precizat în de Consiliul Local ca persoanele respective care sunt prevăzute acolo, 200 de persoane, să fie remunerate de la Casa Națională de Sănătate, nu de la primărie. Știu că Miralul să spune că nu face obiectul, că noi plătim, dar vreau să-mi scrie treaba asta într-o timp și pentru că știu ce vorbesc. Putem să hotărâm că nu sunt plătiți pe noi, dar nu că se plătească Casa Păi Casa Națională plătim, că noi nu plătim noi. Păi Casa îi plătește, domnul. Dacă vrea să-i plătească acum. Și atunci cine plătește? Cine plătește, domnul Treci? Primăria? Casa de Sănătate dacă nu plătește, cine plătește? Casa de Sănătate normal îi plătește Casa de Sănătate, dar formularea am zis că noi nu putem da o hotărâre de Consiliu prin care se plătească Casa de Sănătate. Atâta doar că nu se plătește noi. Exact. Oricum, în bugetul local nu este un capitol bugetar care va apărea la ce și ajungă răzăruși, va apărea la legea. Va apărea la anul legea. Și să aibă oameni priși. Nu. Să le înțelegem, va apărea, dar au apărut la voință. De exemplu, Zărneștiu au înființat a doua linie de gardă la spital care e plătită de primărie. Au vrut ei să înființe. E altceva. Asta vreau să fie scris, să nu plătim noi. Se pune la vot cu precizările. Chestiunea foarte eliminată, că la momentul în care va apărea legea și va fi plătește extremul, atunci facem restructurare. Deci pentru punctul 18, cu modificările care s-au adus, cine este de acord? Modificările de domnul Să nu plătim noi. Să nu plătim, să nu plătească primăria. Punctul numărul 19, Comisia numărul 1. Discuții? Da, sunt discuții? Eu nu înțeleg că am avut discuția de ce nu folosim poliția locală.
Fie să trimitem semnal la poliția locală, fie să găsim o altă soluție, decât a apelat la o firmă privată. Cred că e foarte corespunzător și cel puțin pentru care normalul nu ca poliția locală să nu fie implicată nici măcar în faza sectorului social a primăriei. Atunci se mai avea o deschisă și să lucra cu firme private. Ce mai rămâne poliție locală? Asta nu o face, nu face nimic, nici măcar să plătim primăria, cu firma, atunci nu se pare o aberație. Cheltuim niște bani și nu vor fi puțin, știți că e vorba de sume suficient de bani. Nu știu dacă cunoaște foarte bine locația, dacă chiar. Deci eu... Deci, poliția locală trebuie să aibă personal contractual angajat. Funcționarii publici de la poliția locală deservesc domeniul public, nu sferiul primăriei. Conform legii 333 sunt mai multe forme de fază, care le-am prezentat și acum 2-3 ședințe. S-a făcut acea analiză de risc, unde ni s-a propus să angajăm firmă de fază. Noi nu putem să angajăm personal propriu de fază, pentru că nu sunt deblocate posturile. Nu avem cum. Legea 333 nu obligă fază 24/24. Avem bani peste noapte în caserie. Asta e legea. Din 4 portari, 2 au plecat. Am rămas cu 2 portari. Nu putem să facem față. Mai puțin lege. În 80% din primările din țară, faza este efectuată de poliția comunitară. Cum ei pot și noi nu putem? Au personal contractual, probabil. Legea 333 prevede fază cu poliția locală, dar cu personal contractual cu funcționari publici. Toți în poliție sunt funcționari publici? Da. Exact. Cine a făcut? Toți. Ce n-a făcut? Da, i-a făcut. Nu mai poți să-i dea afară. Și dacă facem faze cu poliția locală, îmi blochez 4 sau 5 posturi. Ei oricum nu fac nimic. Adică în loc să aibă de specialat la ei, au de specialat la noi. Că lucrurile sunt simple. Ei acolo au non-stop un polițist. Să fie aici. De ce să fie acolo? De ce să fie descoperit? Îi vedeți pe undeva? E dezbrăcat, ăla. Eu sunt curios și ce rezultate va da Stă unul acolo pentru amenziile respective. Câte procese verbale au ei într-un an de zile? S-a făcut un raport să vedem și noi. Face de specialat. Bani am recuperat. Avem, dar solicitați, domnul Stănu. Domnule, și dorim să vedem câte amenzi. Și vedem pe fiecare agent câte amenzi a dat, câte așa. Sunt care au dat câte 80, sunt care au dat 2 sau 3. O analizăm din punct de vedere psihologic pe doamna Sinașului și vedem care... Nu, dar dumneavoastră, noi așa am stabilit la începutul anului, că și dumneavoastră trebuia să fie aici la fiecare ședință. Că poate mai erau întrebări și pentru dumneavoastră. Nu am stabilit așa, fac așa mi-aduc aminte. Ca tot șeful de servici să fie... Tot șeful de servici. Da. Dacă avem o întrebare, trebuie să-i scriem, trebuie să... Când putem să rezolvăm pe loc. Ați văzut ce rapid am rezolvat-o pe loc. În ce sens? Dați-mi soluție. M-a zis domnul președinte. Se pot rezolva pe loc multe dacă șefii de serviciu. Și ce ați rezolvat acum pe loc? Păi mai înainte am făcut problema cu ce a fost, cu ceaful meu. Da. Da, ok. Deci, un punct până 10, cine este rezolvat mai înainte? Mai sunt discuții. Ați venit cu extrase, cu toate. Dacă nu era șeful de serviciu aici, era problemă. Punctul 19. Punctul 19. Cine este să bine dacă sunteți de acord să se încheie un contract cu o firmă privată de bază pentru că... Găsiți-mi altă soluție. Legea 333 spune fază 24/24. Altă soluție. Dați-mi altă soluție. Să nu ținem banii în caserie. Păi nu, am lucrat de specialat în poliție locale în serviciul privat. Unde? Nu am voie să fac fază cu poliția locală, am funcții publice, nu contractuale. Deci baza obiectivelor, conform legii poliției locale, ce scuze că intervin eu care... prevede în felul următor. Pentru bază de obiective, exact aceeași problemă se întâmplă și la curțile școlilor, de exemplu, sau la școli în sine. De la poliție.
nu au voie să facă pază decât cu personal contractual. Pe schema lor organizatorică, serviciul public, poliție. Deci legea este făcută cu dedicație. Nu are personal contractual. La Brașov se întâmplă la fel. Hai să aducem jandarmi de stat. Mai scump. Sunt mult mai scump jandarmi pentru că le plătim și de față. Care ar fi calculul ce se simte de făcut? Cât ne costă poate și cât te costă firma aia? Asta ar fi calculul. Firma, clar. La stabilirea cerințelor și mecanismelor de securitate pentru plătirea Cine te păjește? Cine te păjește? angajarea de firme specializate de fază de comunicarea la desfășurată și producția alarme și intervenții. Baza principală de acces 1, acces control, primărie, post 2, câți oameni ai pe perioadă? postului de fază 2, zona caseriilor. Specializată de asupra aceasta comunicare. Dar costa mai mult, dacă e angajat. Salariul social. Puteai să le spui treaba asta, că e interesant. Zi Mircea. El are firma de pază. Mircea, zi. Deci el are firma de pază. Nu are importanță cu cine. Mai multe obiective, într-adevăr, asta îi spuneam, că aici ăsta cu pana jumate cât bio, aproape facem economie, nu chiar jumate, poate la 40%, să facem jumătate. Cu personalul propriu ar fi mai ieftin, într-adevăr, dar răspunderile îți cresc. E vorba de planul de bază care îl faci, este vorba de cum managești oamenii respectivi și este vorba de răspunderea dacă se fură ceva. Oamenii respectivi nu ai ce să le iei la firma de pază, noi le deducem la fiecare leu furat din unitate. Și dacă îmi dați voie, mai adaug la cheltuieli echipamentul și autorizării. Da. Acum, dacă aici există discuția de ceva, noi avem alte specific și altfel se pot fura 600 de repere și altfel se poate fura casa de bani în primărie. Deci este cu totul o altă discuție. Dar discuția am deschis-o strict economic. Dacă mă întrebați pe mine strict economic, ar trebui făcut comparativ ce înseamnă una și ce înseamnă alta cu firma de bază. Adică se poate lua foarte frumos o ofertă de la firma de bază, se poate lua personalul primar. Într-adevăr, ai o răspundere pentru cei 4 care stau aici. O răspundere mare. În cazul în care ai șofer, de-aia noi am externalizat majoritatea serviciilor. Și transportul, și el am terminat și cu firmul de transport, am auzit de aia. Transportul facem cu poliția locală. Mașina. Eu vă spun, am externalizat pentru că răspunderea îți crește. Ca administrator, ca manager sau ca ce Dar, într-adevăr, strict economic, merită făcut un calcul. Dom'le, pe hârtie este un leu, cu oamenii noștri 0. Și de acolo am luat o hotărâre. Dacă face economie de 50% și e riscul să spune casa de bani, și acum ce-mi dracu să mai fiu pe aia? O secundă, vă rog. Nu este vorba numai de casa de bani și nu este vorba numai de caserii. Este vorba și de activa care trebuie asigurată. Este vorba că, rămânând cu 3 portari, dimineața, la schimbul 1, am rămas fără om la poartă, accesul este liber în primărie, poate intra oricine, oricând. Am înțeles. Eu vă spun nu este vorba numai de caserii. Sunt sigur că asta este discuția pe care am avut-o discutat cu Raimi și el era mai scump decât dădeam noi salarii și făcând un calcul cu 20-22%. Cam ăsta e raportul. Ai zis bine, 80 la 1 euro. Deci pe noi dacă... Asta cam trebuia spus acolo pe... Cam asta este și îți asum câteva lucruri. Ăsta îmi vine la orice oră din zi, din noapte, este obligat să intervină, indiferent de ce se întâmplă. De aici și acum sunteți cu tot respectul pentru asta, dar el zice, colegul nostru zice că pierde timpul pe aici. Aici intervine cât de scurtă ședința sau lungă. Dacă vii și spui, dom'le, 80% fac economie 20%. Dar am răspunderi mult mai mari cu oamenii mei. Și terminăm discuția. În 5 minute terminăm discuția. Corect. O evaluăm și o terminăm. De asta vă spun că pe materiale și cum sunt ele prezentate, se face liniță foarte lungă, una
Există o anumită poziție care nu e făcută de noi, de expert. Ar trebuia 3 rânduri acolo în plus, 4 rânduri în plus, clarifică toate problemele de genul ăsta. Dar fiindcă un an de zile a stat primăria fără un om în cursul zilei, care încă toți ăla vinde haine la etajul 1. O normalitatea nu este. Nu este. Acum, dacă mă așa că merită un pic de efort financiar, dar să fie o regulă. Să nu trebuie unde te duci vede cu hainele vechi. Cu scandalurile care l-am avut aici și inclusiv cu toată... Nu e normal. Nu e normal să țin. Indiferent cine poate să fie de la început, de la... Nu contează. Nu e normal. Nu contează. Nu e normal să nu. Trebuie să ai o bază, trebuie să ai ăla, trebuie să ai un cuvânt de spus cine țintă, nu țintă primărie. Lasă-o dracu, că nu... Lipsa acestei firme de bază specializate a creat un contracandidat puternic. Un om politic nou. De tip nou. Domnul Eu ziceam la jandarm, mai am un parlamentar. Ce? Da, deci cine este de acord pentru punctul numărul 19? Că câți ani facem acum? Noi am stabilit numai achiziția, mă. După aia vedem pe costă licitațiile, cine să facă. Nu, dar deci nu trebuie să vedem, nu ne putem înțelege. Nu, așa măcar să încercăm o Dar la materiale nu le duci măriți așa, mă, că nu sare nimeni acum, dincolo de conflicte personale, nu le duci măriți așa, încât să ziceți, bă, mi-e frică să zic ăla că mă costă cu 20% mai mult, că mi-l respinge materialul. Nu e așa, uite că tot ajunge la discuția asta. Zic acolo, da, frate, cu ăla costă 1 leu, cu ăsta costă 1,2. Dar cu ăsta de 1,2, eu am senzația că păzesc mai bine arhiva, păzesc aia. N-am treabă cu materiale, îți zici loc un om să se ocupe de ei, să-i managerieze, să-i monteze, să-i verifice că sunt. Juridic, e economic, e ce domeniu mai fi, tot unul se găsește mai deștept să întrebe, bă, da. Chiar nu știu, de ce faci spălări? Asta e... Întrebările astea vor fi guvernamente. Așa. Ok, hai, deci. Hai, mai cine Hai că gata. Stai că mai era proiectul cu măgura. Asociația. Volvo. Nu, mai sunt Cine este pentru proiectul cu măgură? Proiectul cu măgură. Cu Volvo 20. Sunt pe Volvo. Așa următorul pas și la 21 și 22. Actualizare SF, bază de nou și 22 împrumut. Aceea, pentru că cu 10 voturi pentru, l-am scris o ordinea de zi. Da. Punctul 91, actualizare SF. Cine este pentru? Pentru actualizare. Actualizare. SF-ul. Dar să notăm cu Deci este studiul de fezabilitate pe care l-am votat acum un an. Deci, domnule, vă spun, e studiul pe care l-am votat acum un an, că m-am uitat și peste el, actualizat cu rata inflației. Și? Da. Punctul numărul 22. Împrumut. Licitare pentru acordarea unui pentru bazinul de nou. Împrumut la bancă. Întrebare. Da. Întrunim condițiile legale privitoare la coeficientul maxim de îndatorare, da? Da. Deci procedura care urmează, dacă se aprobă, se poate... Aia știu că dacă aprobă. Dacă aprobă, vom vedea. Vreau să știu dacă trimitem un material că ne încadrăm în coeficientul de îndatorare prevăzut de lege. Cine? Punem la vot. Vă rog frumos. Gradul de îndatorare este 30% din veniturile proprii minus cele obținute din vânzare. Din vânzări. Noi cât avem venituri proprii? Este gradul de îndatorare ultimii 3 ani, media aritmetică de ultimii 3 ani. E în jur de 5.500.000, 5.600.000. 30%? Da.
Da, profund, domnul. Deci avem două... Să înțeleg că avem un buget mai mare, deci îmi cer scuze, mai mare de spre 16 milioane de euro. Venituri proprii. Nu, am întrebat în euro. Lucrarea, cum am calculat eu? Lucrarea e 4.200, 4.300 sau 4.600. Milioane de euro. Vorbim în euro, da? Inclusiv TVA. Deci sumele se calculează fără TVA? Nu, cu tot. Cu tot, bun. Și ai zis că 30% sunt 5 milioane și ceva de euro. Nu, asta te-am întrebat. Dacă eu... Deci eu... pe 10 ani pe anual. Bine, am înțeles că... Da. Am înțeles. Spuneți, domnul. Deci am fost împotriva introducerii pe ordinea de zi a proiectului de hotărâre, ca urmare a faptului că este pentru prima dată în istoria Consiliului Local dacă se vorbește despre un împrumut să ne îndatorăm, iar obiectivul pentru care facem acest împrumut este de-a dreptul pilar. Deci nu consider că trebuie să îndatorăm bugetul local pe 10 ani ca să facem un bazin de norm. Ori găsim bani, ca să înțelegeam să facem niște lucruri de utilitate care sunt necesare comunității. Dar în bazin de norm pe care să-l facem cu asemenea sumă, iar introducerea de ordinea de zi, fără o aprofundare, fără o dezbatere publică a acestei investiții, mi se pare nenorocnie și anormal. Eu solicit să facă dezbatere publică dacă vrem să îndatorăm bugetul local și dacă vrem să-l îndatorăm pentru așa ceva, pentru un bazin de sport. 20 de miliarde pentru ăsta sau cât e aici? 200 de miliarde să băgăm într-un bazin de not care nu știu cât să-l folosesc, nu știu cât e de util și de eficient, este o întrebare care noi nu putem să nu ne opunem și să fim de acord cu asemenea. Deci noi, grupul PDL, vom vota împotrivă și vom încerca să conștientizăm cetățenii de faptul că se îndatoriază localitatea cu asemenea sumă pentru o asemenea proiect de investiții. Dar trebuie să luăm alte discuții? A fost pe ordinea de zi. A fost pe ordinea de zi. L-ați întors pe ordinea de zi. În mod normal, din punct de vedere, este inconsecvență pentru că este un proiect aprobat acum 4 ani de zile și este un proiect de pe vremea chiar a PNL-ului. O bază sportivă acolo care domnul Manuelescu se va duce la cunoștință că era de 4 moturi. Nu mă auzim de vă rog, era de 40 de milioane de euro. Dar cum lăsați pe să vorbesc de asta dormită toată ziua. Dar pentru că vrea să ne dea bani. Și nu s-a realizat. Nu ne-am pus de la problema să datorăm Consiliul Local, să facem bază profilă. Asta este un punct de vedere. Deci asta e nu despre așa. Deci datorarea Consiliului Local. Da. Nu putem să datorăm pentru un bazin. Deci putem să spunem la vot cine este pentru. Nu am puțin, că trebuie să... Nu ne-a spus să lumea. E fără pac. 5 și 1, 6, 18. Care 5? Care 5? 4 și cu 1, 5. 12 și cu 7. Dar și totuși suntem 18 pe zi. Și pe mică. Deci împotriva au fost așa 5. 4 PDL și Mustafa, da? Da. Mustafa. Da.